Este conjurat, poate o amintesc și tot ce mi-amintesc că acum sunt tot. Oprește un pic, stai așa, oprește. Stai așa. Frate, ori ne cânti ceva, ori ne cânti ceva ce știi tu, super. Nu te mai cânti, frate, cum să cânti așa ceva? Ce cânt? Nu știu, frate, melodiile tale, cum mea să cânti manele? Tu, ce rebel, cum să cânti manele? Bă, frate! Eu te-am admirat, hai să fim pe autoput, melodia ta. Și atunci, de ce cânti manele, frate? Lasă-o mea, cântă ale tale! Lasă-l frumos să vorbim un pic, stai aici. E spectacolul între voi? E spectacolul între voi? Nu, nu înțeleg. Foarte mișto. Bravo, vouă și bravo. Între cine? Între voi doi. Nu e spectacol. Nu, era poziția, știi? Voi vă dați seama că astfel de exemplare am la fiecare concert. Și toată lumea spune, băi, dar cum îți permiți să cânti manele? Dar ce are una cu alta? Că muzica e muzică și, băi, să recunoască cineva că nu-i place piesa aia și n-a ascultat-o niciodată. Cine știe LA cu ochii tăi? Eu sunt întrebat, băi, tu asculti manele? Da. Depinde cât beau. Muzica e muzică și aș vrea să revenim de la LA cu ochii tăi. Bagă fratele meu să cânte frumos aici, că în 2013 s-a auzit piesa asta, este o delicatesă. Te rog eu frumos. Pentru Zero. Asta e o piesă care a revoluționat muzica românească. O piesă care s-a ascultat și a ținești la fiecare masă, la fiecare... Și ia! Cu ochii tăi mi-amintesc cât de mult ne iubeam și cum ca doi copii în brațe ne strângeam. Când îmi spuneai că mă iubești, N-ai cum, n-ai cum! Înțeleg acum de ce mă părăsești.